faceți bancă dacă nu vă rup oasele. Mâinile sus că tragem. S-a înfundat de data asta, Marcelica. N-am făcut nimic, de ce mă luați? N-am făcut absolut nimic. Cât curaj pe tine să intri cu Miron Cosma în cerul ăla. Băi, cioară borută, treci la patul 2 dacă nu ești pe interval. De azi o să fii fetița mea și o să-mi faci masaj. Să moară familia mea care stă aici. Băi, scoteți-mă de aici că mă tai. Băi, miner Bulangiu, ia-ți distanță de mine că să moară familia mea aici la curtea de aer și pun țiganii pe tine. Sifonule, ai bătut în ușă ca femeile. Ha, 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 ha. Băi, scoteți-mă de aici, că ăsta vrea să mă fută în cur. Să moară familia mea dacă nu mă tai cu lama, dacă nu mă fac denți. Băi, pescărușule, nici bine n-ai venit și deja ți-ai făcut un dușman. Hai să te ajut să-ți faci patul. Marcele, nu vreau să te sperii, dar să știi că să dă pedepsi mari pentru faptele astea cu prostituție. Lumea mi-a dat 12 ani. Să mă ferească Dumnezeu. Haideți, băi, că a venit ghiumul. La masă. Jangale, dacă vrei să dai un telefon, îl avem pe Trandafir jos. Mă duc să vorbesc cu el. Trandafire, fratele meu, eu sunt Marcel, abia m-a adus. Care Marcel că să moară copiii mei dacă am auzit de tine? Cine ești? Sunt Marcela lui Ion, tata-i pădurar. Sunt la pușcărie, n-am nevoie de lemne. Ha, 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 ha. Trimite și mie caretul la 15 minute, că am și eu nevoie de el, îți fac plata pe afară, nenicule. Futu-ți caleașca, mătii, hai, du-te, du-te. Ia și fă-ți treaba, băiatul meu. Vezi că ți-a lăsat un număr unde să trimiți banii. Haide, fă, hai, răspunde, mâncați și curul tău. Hai, viața mea. Oare cine mă sună că număr de România? Alo, cine e? Eu sunt fă, mâncați și curul tău, Marcel. Ți-am zis să nu mai mă cauți. Fă, mâncați și curul tău, nu mă lăsa așa că m-a legat alea două. N-am pe cine să sun. Sună scurvele. Ajunge, viața mea, nu mai fă așa că mor aici. Băi, în primul rând, să știi că eu nu sunt în România, sunt în Italia la Căpățâni și mi-am făcut pește. Române, dă-te jos din corcoduș, hai la curtea de aer să facem sport, să ne facem mari. Mergem. Băi, dar dacă vreți să fumați, sunteți valeții mei. Unul încară apa, unul încară prosopul. Stați pe lângă mine să trăiți bine. Gata, bosule. Băi, am 2 săptămâni de când sunt aici și să moară familia mea dacă nu domin toată pușcăria cu furculiță. Stați cu minți, nu încercați cu Marcel. Atâta vă spun. Mâncai ești pula lui, Doamne, o mai putea băiatul meu. Anunțați toți mardării din pușcărie că vreau să dau parte în parte cu ei. Vreau să domin pușcăria. Marcel, la vizită. Doamne, Doamne, prințul Persiei, ți-am pus avocat. Mâine dă drumul, mâncați-și cu ale vii și te iau acasă. Știam, fă că nu mă lași. Hei, mâncane Lindicu, ți-a pus și ție la bani să te țigă? Tot eu să te scot mereu. Dacă mai faci ceva, te omor cu mâna mea. Gata, fă, nu mai fac nimic să moară familia mea. Asta e ultima noapte când stai aici, mâine ești liber. O cer de nevastă data. Doamne, Doamne, frumosul meu, bărbatul meu, Doamne, ți-am zis, mă, mâncane epic dacă te scoți și din beleaua asta. Fă să moară familia ta, ziceai că nu mai mă iubești. De ce ai venit, fă după rând?